Șoferul Loganului, de loc din Berca, a încercat să evite un câine, a intrat pe contrasens și s-a izbit violent de o auto utilitară în care se aflau 3 persoane, toate din Cândești. În urma impactului, mama șoferului Dacia, aflată pe locul din dreapta, a decedat pe loc. Da, feri câinele și a intrat în coliziune cu celălalt, care vine de la direcția Brașov. I-a lovit în plin, i-a lovit urât de tot. Avea viteză? Cum? Nu, nu avea viteză, dar cel care a venit avea viteză. Dar ăsta a intrat pe contrasens și a luat fața lui. A vrut să salveze câinele? Câinele, a ferit câinele și ploaia, cred că nu i-a mers asta ștergătorul ca lume. Și... A derapat? Nu a derapat, a intrat, păi i-a luat capră în plin a intrat. Evenimentul rutier s-a produs pe fondul pătrundelii pe contrasens autoturismului care circula din direcția Buzău către Brașov. În urma impactului dintre cele două autoturisme a rezultat decesul unei persoane și rănirea altor 4. Victimele au fost transportate la Spitalul Județean Buzău pentru acordarea îngrijirilor medicale. Șoferul Daciei Logan și alți 3 pasageri aflați în Volkswagen au fost transportați la spital. Pentru scoaterea din autoturism a femeii decedate a fost solicitată echipa de descarcerări a ISU Buzău. La ora 11:09, în dispeceratul inspectoratului a fost anunțat un accident de circulație pe drumul național 10 între localitățile Vernești și Cândești. La fața locului s-a deplasat modulul SMURD, care a intervenit pentru descarcerarea unei persoane și transportarea la spital a altor 4 împreună cu Serviciul Județean de Ambulanță. Ca urmare a accidentului, circulația pe DN10 a fost întreruptă mai bine de 2 ore pe ambele sensuri de mers.